și să sperăm că nu e grav. Stop. Fuck. Deci care e schema? Am pus ulei, așa. am pus flash. Acum mai merge 5 minute, dăm drumul. Da? Se scurge, îi mai punem încă un ulei cu alt filtru. Mai merge câteva minute, se scurge și după aia punem uleiul bun. Deci flash odată, după aia ulei simplu și după aia uleiul bun. Flash cu ulei acum, urmă ulei cu filtru nou și după aia încă o dată ulei cu filtru nou, ultimul. Hai să punem. Ceva? Da, este. Vezi cum a rămas în urmă acolo? Aici? Nu. Ceva. Uite acolo. Aha. Da. E greu să-l găsesc, să-l văd, că este foarte mic. Și filtrul nou și e galben, el e gălbui, nu se vede. Oricum, continuăm. Și aici înăuntru, că aici s-a dus data trecută. Bine, dacă pui lanterna în fața camerei. Oricum îl tragem, acum tot de acolo și... Nu, e curat. Acolo era un pic, uite acolo. Acum încă un filtru, încă un ulei și după aia uleiul definitiv. Vedem, dar merg uleiul ăsta 15 minute și vezi că e negru? Bine, cu următorul o să fie curat și cu ăla al treilea o să fie și mai curat. Altceva. A schimbat treaba, nu? A prins culoare. Și ulei este și aici și aici. Diferența că pe aici nu intră tot uleiul până în grup. Nu se pune uleiul la fel ca la alte mașini. La motorul ăsta, la cutia asta de viteze, de vag. Se pune în două trepte. Dai drumul la ulei jos, aici, unde am dat eu. Și mai dai drumul aici, la furcă, unde mai scoți și de aici o cantitate de ulei care se află pe partea din față. Pentru că în momentul când îl pui pe aici, până la nivel, pornești mașina, o lași să meargă vreo 3 minute, 2-3 minute și o primi un pic în viteză, să meargă să o ia. Și atunci când se învârte grupul și încarcă în partea la trage ulei și se golește aici și ar mai pui încă o dată. Eu de fel scot sonda de manșalier și pun pe acolo tot, că trebuie. Și gata, nu mai stau să fac pași ăștia de 2 ori. Băgăm prima parte. Lăsăm motorul să meargă vreo 3 minute, într-o treaptă, 2, îl deja de afară.
Dai, ușor. Ușor, Dani, acum. Păi da. Așa, proprietarul a văzut clipurile cu mașinile inundate. Mașina a venit de la Buzău, a și scos furtunul de la turbo, a văzut că curge apă de acolo, că era apă, a scos și filtrul de aer, era și acolo apă și a zis n-am mai pornit, știu că nu trebuie pornită și am zis să o aduc direct la voi. Așa că să vedem care e treaba cu el. Montedize. Și acum ulește de ulei. După cum vreți să duceți, să ne mai tot de jos. Hop, gata. Dă coace. Calculatorul. Încarcă bine turbina. Bă, trage ceva pentru 105 cai. 105 cai, dar încarcă bine. Păcate are un pic de zgomot turbina, cred că e afectată și ea, e și obosită. Hai să ne uităm un pic aici. Are 90 de grade, toate injectoarele sunt bune, perfecte, aproape. Da? Aici. Nu e nici pe plus, nici pe minus, e la jumate, are corecțiile foarte bune. Frumos, nu? Mhm. Căutăm și noi un serviciu bun, găsim? În Colentina nu. Sau... Poate în Berceni. Eu numai în față și pe dreapta. Gata? Hai, pinge-și tu, micule, pinge volan, pinge volan. Ia stânga, ia stânga. Așa, așa. Ia uite, are 6 de. Bun. Și că n-ar fi intrat mult în apă cu el, dar suficient cât să intre apă. Chiar fi scos filtrul de aer și era uite. Și s-a oprit motorul, nu i-a mai dat la automat. Vede că a luat apă. Păi nu, dar e străpită. Adică a tras apa. Noua modă la Paris. Da? Spatele bujiilor. Hai că asta merge. Da. Eu mă rog. Trebuie să fie și cineva care se rogă. Mai rogă-te, că are apă. Ia. Are apă. Ulele. O să dai la automat și dacă îți fac de mână, te oprești. Ulei are. Oricum, ar fi ulei, chiar dacă e compromis, putem să o pornim pe moment. Sau să-i dăm la automat cel puțin. Uite, avem un Seria 3 GT de 3000, da? Care a intrat prin apă și a tras motorul apă. Nu știm cât de mult a tras apă. Am scos toate bujiile incandescente, am scos musul la injectoare și vom da la automat să sară apa din piston. Problema e că dacă motorul are biele strâmbe, nu o să se învârtă. Dacă are bielele drepte, o să se învârtă, o să sară apa și să sperăm că nu e grav.
Stop, nu mai are curent bateria. Stop. Hai, dă-te jos. Și ia-ți o baterie. Aia lui. Ce să-l îndus manual? Dacă nu-i strâmb. Da, e problemă. Ai pus velicul baterie? 9. Și acum? Ești gata? Ești pregătită? Hai să vă fântâna, Teziană. Dă-i. Dă-i. Bujiile durează câteva minute să le pună înapoi. Mister, îți fii fără bujii conectat și te-ar putea să răpă, e umbrit. Dacă îți dau de mâini, oprești. Dă-i. Dă-i din nou. Oprești. Hai să dăm apa din intercule jos. Hai, dai, start! Dai. Hai! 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 Dacă trebuie cu peripeții, gata! S-a sfârșit programul pe ziua de azi. Camera murdară la Rareș, e cu... Gata, dă-te jos. Cu peripeții frumos așa la sfârșit, nu? Da. Ca să vezi că era apă. Așa pentru mic de ulei. Da. Cum vezi, a intrat Cam ciudățelul de... apă. A intrat apă? Da. A intrat apă în el. Și dăunează cu ceva, un pic de apiță? Păi nu, că n-a mers motorul. Da. Adică a mers cât l-am pornit noi câteva 2-3 minute și... Nu. Dacă mergea cu el, da. Deci dacă îi mai dădea la automat să încerce să... Păi ea da apă intercooler, mai ok, odată mai trebuia să o pornească după ce s-a oprit și practic motorul începea să meargă cu apă în compresie și compresie în apă, corp hidraulic, presiune mare, nu diesel, că și benzina la fel se întâmplă, întoia bielele și cam aia era. Din ce am înțeles, omul s-a uitat la clipul nostru cu seria 7 Ah. Ia uite, și bravo, a ținut minte. felicitări, mă bucur pentru el. Pe el, pe mama lui. Deranjat un bloc. Ia uite, miner, mă! Hai, minerele, mă! Apa pe unde a intrat, nu? Da. La niște aluvini. Deci în uleiul de la motor este apă. În momentul când a tras motorul apă, în capul pistonului, cum ai zis tu, Da? Apa fiind mai subțire ca uleiul, s-a prelins printre... s-a dus instant prin piston, prin presiunea motorului, l-a băgat-o direct în baie. Da. Așa, plus că dacă motorul a mai stat câteva zile până a venit la noi, apa care a rămas în capul pistonului n-a rămas acolo. A rămas acolo, dar s-a scurs ușor. Imediat nu, că e motorul bun. Și atunci îi punem ulei nou, o pornim, lăsăm să meargă o dată cu ăsta și îl mai scoatem încă o dată.
cel mai important e că nu schimbi un motor sau nu-l repari. Faci 2 revizii, adică o spălare motor așa. Da, îi prinde bine oricum. Da. Gâl, pe șosea Gătului. L04, 530, 6,5 litri. Picoarea magică. Și mai punem o dată, da? Da. Arată bine. Se vede că e apă prin el. Încă Aceeași culoare dubioasă. spre gri așa. Da, spre gri, exact. Nu e negru. Relativ arată bine acum. Negru ăla natural. A început să aibă culoare curată. În mod normal trebuie să fie curat, deci asta înseamnă că încă e murdar în motor, ca motor el, nu murdarul ei. Murdar că e diesel. Cert e că noi am făcut 2 spălări pe motor. Nu am fost mulțumit, am crezut că iese, nu era ok. Și pentru siguranța motorului am făcut 2 spălări și asta e a 3-a care e definitivă. Momentan. După o săptămână, dacă mai apar pe aici depuneri, albează ceva, mai trebuie încă o dată. Da. Forța naturii, un puternic, un periculos. Deci Vărica îi pune baterie nouă, că aia lui e 2014 și a făcut treaba. Bă, grădință de dinsă, dar am și o întrebare. Să facem o secțiune separată de mașini inundate? Cu asta de este iact. Ba, 3 mă? Vălică scafandru, gata, știi ce aveți și pe thumbnail de data asta. Ce chestie e? Acel șurubel. Acel șurubel te scoate pe neutru când ai nevoie. Proprietarul, cineva, dânsul sau altcineva i-a dat de scutul și a umblat aici, i-a dat-o pe neutral ca să poată să o tragă. Și s-a oprit motorul. Înțelegi? E o variantă mecanică, anulezi cutia, o scoți și rămâne în N. E mecanic, mecanismul. Îl împinge o clapetuță acolo. Da, asta. Da. Eu, s-a auzit. Da. Și l-ai scos? Și gata. Acum este... Hai să verificăm. Eu am știut pentru ce e acolo, dar nu m-am gândit că a făcut asta. Dar pentru siguranța mașinii, când o pornească, să nu greșească ceva, omul a desfăcut aia. Nu știu cum s-a băgat cu mașina, nu știu cum a procedat cu chestia asta. Și acum trebuie să fie în parte. E în pâr. Până acum nu mergea să dăm în pâr. Bun, deci mașina cred că a scăpat, pentru că proprietarul, în momentul când i s-a oprit mașina în apă, nu a mai dat la automat nici măcar o dată, Omul a învățat lecția de la noi, bravo, felicitări, ai scăpat cu brio, motorul merge perfect. Schimbă frumos cutia. Mai poți ții camera? Sport Plus. Trebuie să simte în pedală. Olelei!
E vie, merge. Da? Da? Completă și verificată și aprobată și tot? Tare perfect. M-a scăpat. Da? Deci dacă se face o competiție pe apă cu BMW-ul trebuie să se facă. Da, cu motor de 3000, dar competiția o faci cu motorul oprit. Da? Că altfel nu mai ești cu zâmbetul ăsta. O să fie așa. E bine, ne bucurăm maxim pentru om că a scăpat doar cu treaba asta și nu cu un motor nou. Dacă mai vreți să vedeți alte clipuri cu mașini inundate, că deja am devenit experți, avem aici scafandru șef, sunt undeva aici pe ecran și ne vedem data viitoare. Pa, pa!